Așa. Se enervezi un pic. Atenție! Nu încercați să recreați imagine pe care urmează să le vizionați, deoarece vă pot dăuna sănătății fizice. Odată cu căderea nopții, creaturile ce se ascund de căldura zilei părăsesc ascunzătorile lor. Printre ele întâlnim șopârle ce se casără pe pereți, păsări al căror fâlfâit nici nu-l auzim și o grămadă de mici creaturi ce se orientează după lumină. Din cauza că becurile o generează, insectele se îndreaptă și spre ele, nu doar către principala sursă de lumină nocturnă, luna. De curând, am reușit să găsesc una dintre cele mai interesante coleoptere din Europa, cum altfel decât stând lângă un bec și așteptând să vină ea la mine. Deci ceea ce am eu aici este rădașca, un mascul mic de rădașcă, cu denumirea științifică Lucanus cervus. Este una dintre cele mai mari specii de coleoptere din România, dar și din Europa. Și este una dintre cele mai frumoase insecte pe care le putem găsi aici. Pot ajunge și mai mari, cam aproximativ de 2 ori mai mari decât este acest exemplar. Iar dimorfismul sexual este reprezentat de acele 2 coarne ale masculilor care sunt absente la femele. Un lucru foarte interesant este că aceste coarne sunt folosite în lupte între masculi. Pentru că atunci când 2 masculi găsesc o femelă, nu o împart, se bat pentru ea, folosind coarnele. Și masculul ăsta, după cum v-am spus, nu este foarte mare, însă au, tot are coarnele alea impresionante și poate ciupi. Pot zbura, aripile sunt protejate de 2 elitre chitinoase. Este un animal foarte mic și frumos de aici din România. Și am mai filmat una și mai mare anul trecut, însă m-a prins de deget puțin mai devreme. Vedea că încearcă să mă prindă. Acum m-a prins bine. Acum vom face un mic experiment cu această rădașcă foarte frumoasă. O să fiu ciupit de a intenționat, nu accidental ca până acum, de degetul mic. Așa să focalizeze frumos pe rădașcă. 3, 2, 1 și... Ok. Așa, se enervezi un pic. Doare. Rău. Se enerveze. Și... Și nu dă drumul, ca de obicei. Te drum, te rog. Ca să înțelegeți cum am prins rădașca asta, făceam un antrenament cu niște prieteni aici la țară, în județul Dâmbovița, și a zburat pe deasupra capetelor noastre, iar eu am sărit și am apucat-o. Și am reușit să o prind așa. Mai văzusem una sau două azi, însă n-am reușit să le prind pentru că erau mult prea sus. Și am avut noroc cu asta. Un animal foarte frumos. Așa, ultima ciupitură, dacă se poate. A rămas bun. Acum a prins bine. De tot degetul. Ați văzut acolo? Cred.
Da, nu pare că doare foarte rău, însă astea, coarnele astea ale rădăștii, nu știu cum să articulez corect. Sunt foarte ascuțite și intră prin care, însă nu dau sângele sau ceva de genul ăsta. Dar tot doare foarte rău. Acum că am încheiat acest experiment, haideți să adăugăm rădașca în indexul meu de durere. La intensitate îi voi da un scor de 3 puncte din 10, deoarece a fost destul de dureroasă ciupitura. Iar la consecințe îi voi da un scor de 1 din 10, deoarece a reușit să îmi lase câteva mici adâncituri în piele, care au dispărut de-abia după vreo un sfert de oră, 20 de minute după ciupitură. Chiar scorul final al rădăștii este de 2 din 10. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați like și subscribe, iar dacă mai doriți să vedeți videouri asemănătoare, avem aici un video în care am testat mușcătura furnicii roșii de pădure. Până data viitoare, să aveți o zi bună! Dă drum, te rog.